Ce e ăsta? Faulă, ce frige! Sunt anumite porțiuni în care dacă ai făcut un pas greșit, deja am început să mă înroșesc. Se termină drum. Mergem să salvăm calul. Altă viață. Exact gustul ăla. Puțin înfricoșător. E și steagul nostru. Dacă vedeți aceste filmări, înseamnă că am fost ok și m-am întors. Dacă... Neața, a venit momentul pentru partea aia frumoasă. Deci tot ce e aici, acolo. Am zis că mi-au și o porție mică de orez. M-am uitat pe Maps, scrie 5 ore jumate. Bineînțeles că nu o să fac 5 ore jumate, probabil o să fac vreo 7. Au trecut 2 ore de când am plecat. Am oprit puțin și a venit și un mic prieten. Un mic prieten un pic mai mare. Am oprit puțin, am băut o cafea, am lăsat și scuterul să răcească puțin. Mai am 4 ore. Hai să vedem, am zis să mai încerc și altă variantă, poate e mai confortabil așa. Altă viață. E mult mai bine ghiozdanul prins așa. O să stau sprijinit pe el, nu se duce nicăieri, nu trebuie să-l mai țin, mă mai doare spatele, pot să mă mișc cum vreau, e perfect. Mă bucur că am descoperit asta măcar acum, când am drumul ăsta de 6 ore. Mai am 3 ore și ceva, nici nu știu. Am luat un sirop antioboseală, îl bei acum, te mai colgi răs pe mine. Drumul ăsta spre Chiang Rai este drumul mai lung. Am ales ruta cu 10-15 minute mai lungă. Că puteam să iau și pe, nu autostradă, dar drum din ăsta cu 2 benzi, drum mai rapid. Dar am ales varianta asta special pentru asta. E mai lung, dar urci în munți și ce viu ai de aici, wow! S-au meritat sau nu? Nu mai am mult, mai am 15 minute până ajung, dar nu mai pot. A trebuit să opresc să-mi iau un sandwich, că mă leșină foame. E 6:20, am făcut 7 ore. Abia aștept să mă spăl pe față, să-mi scot musculițele din ochi. Nu mai pot, nu mai văd. Pentru prima oară când la un hostel e chestia asta așa. Un hol, o cameră foarte mare, doar pentru locăre. E mișto că nu trebuie să mai faci gălăgie în cameră dacă ai nevoie de ceva. După aia ai holul, care are aici toaletele bărbaților, dușuri, WC-uri, nu toate. Prima zi în Chiang Mai, ce am venit să vizitez, primul lucru, The Blue Temple. Cele mai rele scări pe care am urcat vreodată. Am dat și cu capul, am dat și cu umărul. Ultimul etaj. Ia fiți atenție, să coborâm. Cine cobor?
Cred că s-a dat cap aici în prostie. Se mișcă ceva în frunte, acolo sus. Sunt oameni acolo. Să văd dacă pot să ajung și eu. În fericire pentru toți și mai ales pentru mine, ți-ai bilet pentru lift. Adică am. Yes, sir. Sunt în nas. Și ăsta e un ochi. Efectiv un ochi. Mi-am comandat mâncare și mă uitam să-mi iau ceva de băut, vreun smoothie, shake, ceva. Dar n-am putut să mă obțin. Pepene și un pahar plin de passion fruit. Deci mergeam când eram mic cu o cană din aia mare de plastic la 1 litru, umpleam cu apă, mi-adunam căpșuni și doar le băgam repede în cană, le bălăceam puțin și le mâncam. Exact gustul ăla. Tom Yum cu shrimp și că puțin, a little bit spicy, doar puțin, dar nu știu ce zic. Bun, gustos. Shrimp e puțin, cam puțin făcuți pentru gustul meu. Dar ce voiam să vă zic de fapt este, uitați-vă la paharul ăsta de passion fruit. Uite cât e, mi-a dat paie, efectiv. Doamne, abia l-aștept. Wow, cât de dulce e. The next day. V-am scutit de detalii neimportante, așa cum v-am mai obișnuit și nu v-am mai luat pe drum și bună dimineața și așa mai departe, așa că am ajuns direct la următorul obiectiv de azi, care este Muzeul Bandam sau Casa Întunecată, Casa Neagră. Acest muzeu reprezintă partea întunecată a omenirii și face parte din trioul Casa Neagră, acesta, Templul Albastru, la care am fost ieri, și mai este încă unul pe care îl vizitez mai târziu puțin. Dacă Templul Albastru aducea echilibru și calea de mijloc, acest templu, bine, e mult spus templu, că nu sunt temple tradiționale, sunt mai mult muzee. Acest muzeu ne arată întunericul, partea întunecată a omenirii, pentru că, așa cum spunea artistul care a făcut acest muzeu, nu poți să vezi lumina fără întuneric. Și are dreptate. Scaun făcut din coarne. Asta nu știu ce vrea să reprezinte. Muzeul ăsta aici este o atmosferă așa foarte sumbră, foarte întunecată, pentru că asta a și vrut să spună autorul, să prezinte partea asta întunecată din oameni. Tot locul e plin de sculpturi, de piei, coarne, oase și așa mai departe. Asta mi se par fascinant. Bine, asta nu e tot. Adică muzeul propriu zis nu este doar asta. Este un complex întreg de vreo 40 ceva de clădiri, din câte am citit.
Mi-ar plăcea o canapea de asta, vreau să vă mint. Totul e făcut așa în stil gotic și sumbru. Ia uitați-vă ce e aici. Mamă. Nu știu dacă, dar cred că sunt piei de crocodil și toate craniile și toate astea sunt pe bune, gen. O să mă informez. Da, toate oasele și toate craniile și toate pieile și tot ce este pe aici sunt reale. Aici e plin de piei de crocodil. Și artistul l-a folosit ca și un simbol al ciclului vieții. Tocmai am fost la wc și dacă vrei să afli care este pentru bărbați, care e pentru femei, te uiți la semne, e simplu. Când ziceam că sunt vreo 40 de clădiri, gen cam așa. Peste tot pe unde te uiți și toate la fel de negre. Am urcat și eu 2 trepte aici. Să mă uit aici. Și după aia mă uit în fața mea puțin mai jos. Câta toba, bă, băiatule. Ca să înțelegeți cât de mare e. Și după aia l-avem pe ăsta mic. Dar l-avem și pe ăsta mare. Și ăsta mare. E mare. E gigantic. 2 hours later. Și cu cel de-al 3-lea templu la care am ajuns acum, este chiar în fața mea, încheiem, putem să o numim harta conștiinței umane. Casa neagră la care am fost înainte, care reprezintă partea întunecată a conștiinței. Acest templu, care este The White Temple, templul cel alb, care reprezintă eliberarea și lumina. Și cel la care am fost prima oară, templul albastru, care reprezintă cunoașterea și trecerea la o stare superioară. Toate cele 3 sunt temple sau muzee contemporane. Și templul albastru a fost construit de elevul celui care a făcut acest templu. Nu este chiar un templu în care poți să stai și să te bucuri de cât de superb e, în primul rând, că sunt foarte mulți, e extrem, extrem de multă lume. Pentru că ce a vrut să facă artistul care a făcut acest templu a fost să pună Thailanda pe harta lumii, să facă un loc care să fie la fel de popular cum este Taj Mahalul din India. Un loc extrem de cunoscut în care să vină lumea din toate colțurile globului să îl viziteze și a și reușit. Sunt oameni de peste tot care vin și vizitează acest templu, indiferent dacă nu vin în Chiang Rai. Sunt tripuri de o zi din Chiang Mai care vin și te aduc special la acest templu. Este unul din cele mai vizitate, dacă nu chiar cel mai vizitat punct din Chiang Rai și probabil din tot nordul Thailandei. Trebuia să vin dimineața, dar nu m-am trezit. Normal și cel mai bine ar fi să vii dimineața la ora 8 când se deschide, ca să fii printre prime aici și ca să fii înaintea tururilor, pentru că nu sunt extraordinar de mulți cei care stau în Chiang Rai ca să-l viziteze, ci majoritatea vin cu tururi organizate din alte orașe, cum ar fi Chiang Mai. Altă atracție din interiorul templului este peștera Cave of Art, se numește peștera cu arte. O peșteră la care plătești separat bilet de intrare, dar abia am intrat și deja se merită.
departe am dat din alb în auriu. Aici este expoziția Ganesha. Expoziție simplă, cu multe statuete, multe mici, pandantive, diferite decorațiuni, să le zic, și da. Puțin înfricoșător ce se întâmplă aici, dar... Aia e la toaleta femeilor. Asta e la toaleta bărbaților. Deci toaleta e de neratat. Asta este toaleta principală. Sunt vreo 3. Gen, asta e clădirea unde e toaleta. Cam asta a fost vizita și la The White Temple. Un loc mișto în care să vii să admiri arta și imaginația pe care a putut să o aibă creatorul acestui templu. În spate, acolo pe stânga, este și un muzeu în care sunt picturi de ale lui și e prezentată cumva și parte din viața lui. Fiind destul de recent, sunt și poze cu el, sculpturi cu el și așa mai departe. The next day. Am venit la un templu care este la o oră de condus de unde stau eu. Și pe program aici scrie că se închide în 10 minute. Deci pe net scrie până la 6. Pe ceasul e 5, fără 10. Eu am venit aici că e un loc mai liniștit. Și nu voiam turiști, eu voiam un loc de liniște. Dar din păcate nu cred că o să pot stau. Păi dacă știam, nu veneam mai devreme. Uf. Așa, da. Am făcut o chestie. Când mi-am făcut planul pe Chiang Rai, aveam deja anumite obiective trecute, dar am lucrat cu ChatGPT și am zis, bă, fii atent. Sunt de acord și mă voi duce la cele mai importante locuri, cele mai, cum a fost White Temple, Blue Temple și așa mai departe. Dar dă-mi o listă cu locuri de vizitat care să facă experiența asta acel 1%. Chiar este acel 1%. Da, nu pot să mă duc încolo că s-a închis. Și aparent trebuie să ies. Deci am observat în timp, pe tot drumul, sunt aceste steaguri unde e și steagul nostru. Nu știu ce reprezintă ea. O să caut acum și vă zic. Faptul că apare și steagul nostru, cum am zis eu, este doar o coincidență. De fapt, astea nu sunt mai multe steaguri combinate, este un steag budist. Aceste steaguri marchează drumul spre un loc sacru și creează un spațiu protejat energetic. De obicei, steagurile budiste au aceste 5 culori, albastru reprezentând compasiune, pace și calm, galben, înțelepciune și iluminare, roșu, energie vitală, alb, puritate și eliberare, portocaliu, renunțare și viață spirituală, iar combinația tuturor culorilor reprezintă unitatea tuturor învățăturilor lui Buddha. Am vrut să vă arăt cum își folosesc unii oameni free will-ul. Când îți dai seama că ai free will și poți să faci ce vrei, am urcat de la mănăstire pe un drum, habar n-am unde, cum m-a oprit, și caut apusul, care apusul este pe partea cealaltă. Și eu sunt din coace. Dar faza e că am venit pe aici și o să mă întorc acum când nu știu unde sunt, nu știu unde ajung. Și am zis totuși să beau cu mine. Dacă vedeți aceste filmări, înseamnă că am fost ok și m-am întors. Dacă nu, aia e. Nu urcă, bă! Hai, dai! Mă lau! Aoleu!
Stați așa, că asta a fost partea ușoară, stați să vedeți coborârea aici. Uite-te, băi, tate, nici pe frână nu pot să merg, că e numai nisip și patinez. Ah. Hai, băiat. Nu mă lași tu pe mine. Ah. Mamă, ce mi s-a zgâlțit camera. Aoleu. Ușoară și ușoară și ușoară și. Bravo, bravo. Hai, încă un pic, încă un pic. Bravo. Parcă ducem de drum. Bă, încolo, sigur. Ia să vedem, merge netul acum. Semnalul. O. Da, încolo. Are și un drum la stânga. L-am găsit. Hai. Hai, Regi. Cred că putem să ne oprim aici câteva minute. Bine, și eu undeva în mijlocul nimicului, pe un drum necunoscut, văzând apusul. Bună dimineața, oameni frumoși! Mergem la cascadă azi. E cam la o jumătate de oră de condus de aici, după încă o jumătate de oră de mers pe jos. Momentan îl aștept pe noul meu prieten, Oanis, care vrea să viziteze chestii pe aici și nu are scooter și l-am întrebat dacă vrea să vină cu mine la cascadă și a zis da. Sau să fac un duș repede și după plecam. Sunt două variante de drumuri pe aici, este drumul pavat și mai este și cărarea prin natură. Bineînțeles că am ales cărarea prin natură. Bambusul ăsta, uite-te cât de aproape crește unul de altul. Wow! Aici unde sare apa din cascadă, e ud pe jos și alunecă rău. Mam. Este o mică cameră de schimbat aici, naturală. Am lăsat asta la adăpost. Să-mi las și ochelarii. De fapt. Hai să-i las. Și hai să mergem. Hai în apă, că de-aia am venit, nu? Bine, nu de-aia, dar merge. Deja regret decizia asta. Dar mergem până la capăt. Hai să vedem cât de rece e. Fuck! Oh shit! Do we need to get in? I think it's enough! Fuck! Așa se simte libertatea. Wow! Și am pornit la drum înapoi. Următoarea oprire a fost o plantație de ceai. Cât vedeți cu ochii pe aici, e doar ceai. Inclusiv macea.
S-a terminat și vizita aici, foarte mișto și mirosul de ceai pe care mergi pe aici, foarte mișto. Am uitat să filmez, dar aveau și un loc din ăsta unde degustai ceaiurile. Am gustat vreo 3 ceaiuri. Bune. Ceai, nimic foarte special. M-am uitat prin magazinul lor de aici și mi-am dat seama că nu pot să car nimic, așa că am ieșit repede ca să nu mai pară rău. Mai venit încă o dată aici, că l-am întrebat dacă vrea să vină cu mine la plantația de ceai și a fost cu mine și acolo. Planul lui pentru azi era să ducă doar la Templul Albastru și i-am zis că o să-l duc eu. Dacă tot era și asta în drumul nostru, ne-am oprit repede să-l vedem și pe ăsta și după aia mergem și la Blue Temple, rapid, și dăm înapoi spre casă. Am fost la un food market care este deschis doar duminica. Nu v-am mai luat pe acolo, același haos, aceeași înghesuială. Cred că am plătit, că am fost amândoi, cred că am plătit 100, între 100 și 150 de bucks de persoană. Asta e mâncare pentru 2 oameni. Doamne, am venit cu atâtea. Am găsit pad thai cu 25 de bucks. N-am găsit niciodată pad thai atât de ieftin. Cel mai ieftin am mâncat cu 50. 2 bucăți pe băți de caracatiță, 10 bucks. Incredibil.